Nici n-am față de mașina asta, știi? Am pornit cu vaporul. Mașina care merge singură. Bun, hai să vedem dacă pune frână. Uite, am picioarele ridicate. Să nu facem accent în direct. Vezi, uite, cum frână. Ia volan, ai văzut cum a luat volan? Da. Ca să mă pună exact în centru ei. Da, mă, e super tare. Și acum accelerează, fii atent. Deci uite cum stau cu picioarele. Singură merge propriu Da. zis. 3, 2, 1 și... Wow. Îți place? Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu George Criveanu. George Criveanu. Mercedes S400 diesel cu motor de 3 litri, Da. două turbine. Două turbine cu 340 de cai. Acum cât timp ai luat mașina asta? O am de aproximativ 3 luni și jumătate, tot din reprezentanță. Din reprezentanță, a? Scumpă Da. rău, scumpă rău. Scumpicică. Cât a fost? Aproximativ 144. 144. Da. Un apartament bunicel, aș zice. Da. Cu 3 camere chiar. Ce mișto că se umflă scaunul. La curbă și mi s-a umflat scaunul. Da. E pe nivelul 1. Scaune active. Da. Așa aveam că și eu. sunt două nivele, nivelul 1 și nivelul 2. Am avut și eu cele vechi de ăsta, cotez vechi din 2007 și la fel mi se umfla scaunul, știi? Cele 500. Da, V8. cele 500 V8, exact. Și am avut și eu un S de ăsta, dar modelul vechi, din 2014. 3 litri avea doar 235 de cai avea, știi? Dar asta are, în loc de 235 cât avea, pentru că i-au pus o turbină în plus, are 340, ceea ce e mișto. Cu un cuplu de 700 de Newton. 700 de Nm, Distronic bănuiesc, Da. care frânează dacă ăla din față frânează, dar atenție, trebuie să fie activat sistemul. Dacă nu e activat, Da. intri în ăla din față. Folosești intens sistemul ăsta? Îl folosesc, da. Și mai are și sistemul ăsta de ia curbă singur, că a apărut un video pe net cu unul care avea un S de ăsta, bine, acum vreo 3-4 ani, Da. și s-a băgat în spate pe autostradă la Da, 140 de euro. am Doamne, deci ce oameni nebuni, îți dai seama? Inconștiență. Chiar că inconștiență, adică să te bazezi atâta pe mașină, că poți să-ți o furi, știi seama că calculatoarele mai dau erori. Nici la Tesla nu poți să te bazezi 100%. Da, Tesla fiind Să un pic facem mai, mai deșteaptă. avansată. Da. mai deșteaptă, da. Eu în afară de Jaguar niciodată nu mi-am luat o mașină nouă. De ce ai preferat să îți iei o mașină nouă? Mașina asta mai mult de 100.000 nu e pe ea acum, adică în 3 luni de zile ai pierdut 400.000. Într-adevăr, ea se devalorizează foarte repede. O mașină nouă, în general, se devalorizează foarte repede. Da. Dar eu sunt de părere că o mașină nouă este o mașină nouă. Ai luat-o de la început, ai făcut rodajul, Da. e important primii 1500 de kilometri să se meargă normal cu ea. Nici să nu, nici subturat, dar nici supraturat. Nici eu cu motor. Da, fără și cu motor. Fără și eu cu motor, că asta e o mașină de mers frumos cu ea, diesel. Da, e o limuzină propriu zis și trebuie Este. avut grijă cu ea. Este... Mai ales că are 5 metri, aproximativ lungime. Multă lume mă întreabă ce prefer între ultimul Mercedes și ultimul BMW, știi? Și na, BMW-ul e mai sportiv, Mercedes-ul e mai orientat spre confort, știi? Exact, cam asta e diferența. Cam asta e diferența principală, știi? Și mai depinde de tine ce preferi tu, ca om. Unii preferă Mercedes, alții preferă BMW, na, mie îmi plac toate. Da. Dacă nu pot să le am pe toate, na. Eu inițial trebuia să-mi iau seria 7. Dar ai văzut că acum au fost ăștia seria 7 și au făcut rinichii prea mari. Da, grilele. da, într-adevăr, Și toată grila e un lumea- pic cam măricică. Câți ani ai? Am 21 de ani, 21 de ani, deci ai 3 ani de permis. conduc de la 16 ani. Am avut și mașină de 16 ani. Aha, mișto. Da, am avut carne de B1. M-a ajutat foarte mult treaba asta. Te inițiază în trafic, îți dă altă siguranță și mai multă experiență. Părinții mei la 18 ani mi-au spus că dacă nu beau, nu fumez și nu consum droguri, o să-mi iau mașină. Dar eu am o soră care are 30 de ani, are și 2 copii și am preferat să ia ei mașina decât să-mi ia mie, pentru că eu sunt la început, am preferat să iau mașina ei. Ea având un Audi A3 și ei să ia ceva nou, o mașină ce de a luat? familie. I-a luat un GLC, o mașină de familie. Foarte tare, frumos La- gest din partea ta. Nu Da. mulți ar zice chestia asta la 18 Da, ani. într-adevăr. Agetate, ia-mi 5 direct, să dau joc cu motor. Nu e chiar așa, trebuie Foarte să, mișto. trebuie să o iei treptat. Exact. Asta arată că ai primit o educație foarte bună, așa aș zice eu. Că să poți să ai maturitatea necesară la 18 ani să zici, bă, e lui sora mea, că sora mea are nevoie mai mult decât am eu nevoie. Și nu poți nici să-ți iei de la 18 ani o mașină foarte scumpă și foarte luxoasă, pentru că
Următoarea mașină ce o să-ți iei? Avion? Adică e și ăsta un punct de vedere. Tu știi că de câte ori mă chinui să le explic asta oamenilor și nu reușesc? E bine să o ia treptat. Degeaba le zic. Poate și pentru mine e mult la 21 de ani să am mașina asta, dar am încercat să o iau treptat. La 19 ani și jumătate mi-am luat un Passat, mi l-am configurat în reprezentanța în Constanța. Acum am făcut pasul. Câți kilometri ai cu mașina? Acum are 5.000 de kilometri mașina. Mergem cu 140.000 de euro Da. pe stradă, Pe șosea. pe roți. Eu având mașina asta 2 ani de zile, chiar dacă era modelul 2014 și ăsta e 2018, dar e totul la fel în afară de volan, știi? Și atunci de-aia mă simt atât de familiar cu mașina asta, încât intervine chestia asta, că te plictisești, știi? Da. E o mașină super tare asta, e și economică, dacă ai nevoie te bagă în scaun, dacă vrei să mergi la consum, mergi la consum. Are un consum mix de 5,8 aceasta. Îți dai seama. Deci, știi ce mi-a plăcut foarte mult la mașina asta? LCD-urile, frate. Deci LCD-urile pentru mine mi se par foarte importante, că eu mă plictisesc de lucruri și vreau să schimb ceasurile. Astea par ca niște ceasuri de Mustang. Avem 3 moduri aici. Ăla care seamănă cu Tesla, ăsta Sport și cu ăla normal. Da. Ăla normalul are ceasuri roșii, ăsta are ceasurile albe cu roșu. Așa. Asta ar fi cel clasic. Și mai avem și progresivul. Îți urmăresc videoclipurile pe YouTube, mai ales cel cu M5-ul. Prin București. Ăla, da. Dar știi care e problema acolo? Că am mers puțin cam tare, știi? Și una e entertainment, alta e când dai exemplu negativ. Eu atunci când l-am făcut, am zis ce mă interesează mă de alții. Dar între timp am devenit responsabil și m-am gândit, din cauza mea poate să moară oameni, pentru că oamenii vor să facă la fel ca mine și omoară alți oameni. Și atunci am devenit responsabil. Trecând peste faptul că a fost un material mișto și funny, e și treaba asta, știi? Și am învățat din chestia asta și nu mi dau. Nu mai trec de 100 prin oraș, știi? Și în spatele nostru este Andrei Backpackerul și Ionuț, știi? Și Ionuț, da. Îți dai seama, tu consumi aici 6% și eu în spate consum 15%. Aproape triplu. Vreau să-ți mulțumesc pentru cadou pe care mi l-ai adus. Știi că unii mă întreabă, Andy, cât mă costă să apar la tine în vlog? Adică chiar nu te costă nimic. Faptul că tu mi-ai adus, ai vrut să-mi faci un cadou, chiar sunt plăcut surprins, dar chiar nu era nevoie. Și mă bucur că ți-a plăcut. Și cu ce te ocupi? Eu mă ocup în prezent de o firmă pe partea medicală, cu oftalmologia și pe partea de ochelari. Am câteva centre în Constanța. Sunt zi de zi la muncă, muncesc, mă compor ca un om normal, începând de la dat cu mătura dimineața până la vânzări, montaj, rame, ochelari. Faci tot ce trebuie în firmă? Fac tot ce trebuie pentru că așa mi se pare normal. Și ai văzut câte chestii am făcut eu astăzi la firmă? Da, ești un om destul de ocupat. Eu oamenii nu înțeleg dacă le spun. Cine bă, Andy, ăla e băiat de bagata, bă, ăla nu muncește nimic. Chiar dacă ai bani, să nu fii așa sfidător față de alți oameni, știi? Să nu epatezi, să nu te crezi superior. Ai treaba, contează foarte mult treaba asta, știi? Eu nu zic chestia asta doar pentru cameră, știi? Chiar sunt așa și cei care mă cunosc în afara camerei știu chestia asta. Eu cred că ai primit o educație foarte bună, așa, din ce am vorbit cu tine. Cine s-a ocupat de educația ta? Părinții mei și mai ales și sora mea și întotdeauna am stat cu persoane de vârstă mai mare. Ca să ai de unde învăța. Da. Te-ai maturizat mai repede, pentru că ai stat cu oameni. Uite, ai ajuns să ai mașină de manelist bătrân la 20 de ani. Că știi care e faza? Există o subură de adevăr în asta, că și mie când am luat mașina asta, la fel mi-au zis. Ce ai făcut, mă? Ți-ai luat mașină de manelist bătrân deja? Pui și niște folii pe mașină și mai spune despre firma ta. După cum am spus, am oftalmologie. Mă rog, câteva centre. Da. Deci vezi, practic tu ești un businessman la 20 de ani și chestia asta cred că te-a și responsabilizat, știi? Adică nu ești ca mulți, că mulți la 20 de ani știi ce vor? Femei, mașini, droguri. Mulți ar spune că la vârsta asta trebuie să-ți trăiești viața, la facultate, în cămine, dar nu neapărat. Adică eu am preferat să muncesc și să mă ocup de business. Da. Și am renunțat propriu-zis la facultatea de la București pentru treaba asta. Am făcut Politehnica un an și am renunțat ca să pot să vin la Constanța să mă apuc de treabă. Și nu cred că mulți ar face asta. În general e greu până aduci un business pe linia de plutire, știi? Că după aia să fie self-sustainable. Dacă se întreține singur business-ul, de acolo e mult mai ușor. Că până atunci trebuie să vii cu bani de acasă, vii cu bani de acasă, vii cu bani de acasă. De ce ți-ai luat-o? Sincer? Nu sincer. Nu vreau sincer. Nu sincer, minte-mă. În luna decembrie am fost în Turcia. Unde? În Istanbul. Am fost și eu la Capadocia, am zburat cu balonul, așa zi. Și am avut transfer aeroport, mi-am ales să plec cu S-clasul, dus întors. Mamă, ce și mulți asta ar spune. Și mi s-a pus pata
Și 2-3 săptămâni mai târziu am fost la reprezentanță și am semnat pentru mașina asta. Ce-ți place și ce nu-ți place? Din păcate, are un defect de fabricație. Padela down de aici nu merge. Deloc? Deloc. N-a mers niciodată? Niciodată n-a mers. Așa? Am sesizat treaba asta și joi am programare la reprezentanță și o să schimbe modulul. Cât ai garanție la mașina asta? Pe garanție 2 ani Da. și cu posibilitate de extindere. Sunt mulțumit de ea. Altă bubă nu i-am găsit momentan. Ce-mi plac cum scaunele astea active, mi se par geniale. Da. Cum se umflă scaunul să te ții. Mașina este varianta lungă, după cum am spus. Da? Are pachetul de confort cu masaje față-spate, Da. scaune ventilate, scaune încălzite peste tot. Uite, eu îmi puneți masaj acum. Activating masaj. Să mă activeze un pic. Da. De ce ai ales diesel și nu benzină? Sincer, Nu sincer. mi s-a părut de ajuns, mai ales că nu este versiunea de bază, motorul nu este S350, este S400, deci Da, cu două turbine, automat deci mai puternic. este versiunea mai puternică. La diesel mai sunt alte avantaje în afară de consumul redus? Cam atât, în schimb la benzină, mi se pare că este mult mai fiabil. Bine că nu simți că e diesel. Da. Că uite, nu trepidează motorul. Mai e un avantaj la diesel. Când o calci la 2000, păi se duce, frate. Da. 700 de Nm, ceea ce te ajută, știi? Dieselul e mai pretențios, știi? Se strică mai multe, e mai Și la filtrul de particule. mai stricăcios. Da. Și la fel de particule nu mai zic, că ajunge tot la noi. Da. La Ai văzut Andy că- Popescu, la Știi că eu cu asta mă ocup, cu filtre de particule, știi, nu? decarbonizare și Ai pe văzut filtrul că de particule. Am văzut că ai... am, da. păi și azi am curățat 2-3 filtre. Colaborăm cu toată țara, știi? Acum fac și eu reclamă. Când cuiva îi se înfundă filtrul de particule și nu mai merge mașina, ne trimite filtrul cu fan curierul, Da. noi îl curățăm, trimitem bonul fiscal prin poște și când ajunge filtrul înapoi curățat, ne eliberează banii, știi? Da. Ceea ce e foarte ok, adică oamenii sunt foarte mulțumiți cu chestia asta, știi? Acum iar mă urăsc. Au dracu, face bani! Mi se pare că este un pachet special AMG sau așa e standard? Da, este pachet AMG, nu este cel standard. Deci e pachetul AMG, așa mi s-a părat și mie. Ăla pe care l-am avut eu, S-ul, nu arăta atât de mișto, adică chiar arată mișto mașina. Și e destul de joasă. E joasă, nu? Dar se poate ridica din buton. Da. Ăstea care au geamul ăsta aici, ăsta înseamnă că au distronic. Da, Așa este, da? Da, sunt sistemele de siguranță. Sistemele de Și siguranță. în parbriz ar fi cele pentru... Aha. Și ți-ai pus ai la număr pentru că te ocupi Cu asta de mă ocup. oftalmologie. Da, de oftalmologie. 3 linii aici indică S-ul. O linie indică C-ul și 2 linii indică E-ul, corect? Da. Așa e, Ionuț? Da, și știam și eu. Cel mai mișto la mașina asta, mie mi-au plăcut farurile. Pentru că farurile sunt incredibil de puternice noaptea, adică vezi noaptea ca ziua, să zic așa. Dar am rămas plăcut de impresionat de cele de la Așteptar, cele cu laser. Astea sunt cu LED, nu cu laser. Cu LED, da. Astea sunt cu LED. Cele de la Așteptar sunt cu laser. Bine, trebuie să-ți și pui opțiunea, Da. că nu Am vine înțeles. stoc. Aici are partronicul, dar nu are faruri de ceață, nu? Da, este integrat în... E integrat în ăsta. Da. Ok. Hai să ne uităm și la frâne. Frânele sunt destul de mari pentru un diesel, Găurite, sunt... găurite și destul de mari pentru un diesel. Cauciucuri 245 destul de late, sunt confortabile, nu? Da. Destul de cauciucuri de vară. Deci Am și un set de iarnă, tot AMG. Deci pe 19. jante AMG originale. Și pe spate sunt alte dimensiuni. Hai să vedem pe Un pic mai spate. late. Avem 245 pe față și 275 pe spate. Nu? Da. Vezi, deși sunt noi nouțe, par să n-aibă multă carne, ia afirmează Ionuț. Nu? Nu așa mi se par? Într-adevăr. Par să fie tocite, dar ele sunt de fapt au doar 5.000 de kilometri, sunt noi nouțe, așa e modelul. Ce marcă e? Pirelli pe 0? Da. Da, am și eu de astea tot, uite pe ăsta. Ia uite. Vezi? Așa sunt ele. Așa sunt ele, da. 4matic. 4matic, deci mașina este 4x4. Mă rog, nu e 4x4, e all-wheel drive. Știi că există diferență între 4x4 și all-wheel drive. Deci așa. Și la noi și pe dânsul, Cine e? Fred îl cheamă. Bagă fetele în boală. Da? Mi-a crezut că îl duci la pădure. Ai, ce frumos e! Să ne... Deci, prima chestie, soft close pe uși, da? Are soft close, da. Fac. Bun, ce-mi place la mașina asta față de S-ul pe care l-am avut eu, e volanul, că asta diferă, știi? În rest totul era ok pe aici, dar volanul e mult mai Este mișto. AMG Performance volanul. Cel de Chiar e pe mișto. S63 propriu zis.
am pornit cu vaporul. Foarte confortabilă mașina. Deci asta este, cine și ia o mașină de asta, vrea să fie totul foarte confortabil pe ea. Are și opțiunea de geamuri duble și ionizate, cu tentă verzuie, se văd foarte frumos de afară. Dacă ești un mafiot și nu vrei să... Da. Are și perdeluțele pe spate, electrice. Ia să mai mergi jaluzele, uite, mergi jaluzelele, vezi? Merg. Deci apeși odată, Pentru lunetă. apeși odată, se deschide Și după aceea și geamul. după aia și geamul. Da. Și de pe stânga poți să dai pentru dreapta. Da. Adică de pe locul din spate poți să-i deschizi zăluia, jaluzeaua, Da. știi? Ok, la fel și pentru spate. Pachetul ăsta cu lumina ambientală e de vis. Deci ăsta noaptea pui în cap orice gagică. Într-adevăr. Da? Are mult mai multe culori decât versiunea de dinainte. Da? Are 64 de culori, dacă nu mă înșel. Aha, Nu tare, mai știu vezi? exact numărul. Touch-urile astea sunt ca de telefon, știi? Vezi cum dau Da. stânga-dreapta de aici? Deci Cel din stânga e pentru bord Da. și cel din dreapta este pentru display-ul ăsta de aici. Mhm. Ok, deci de aici. Pac, uite, stânga, dreapta, am înțeles. Și cel de aici, asta e pentru bord. Și la fel este și la clasa E, de aceeași chestie. Ei au pus 3 butoane de home, știi? Vezi? Într-adevăr, Butonul de home, da. home, home. Adică e mișto să ai touch-uri, dar e mișto să ai și butoane speciale. Că vreau să mă duc la scaune, apăs direct pe scaun. Da, da. Nu trebuie să mă duc în meniu și să apăs pe scaun, știi? Și chestia asta, că mașina e foarte tehnologizată și poate pentru o persoană de vârstă mai mare, Da. care poate nu se pricepe așa bine cu Mai în vârstă. tehnologia, Da, pe ăștia au bani, știi? da, preferă să totuși Da. să folosească cât mai mult butoanele. Mai ales că pe ăștia bătrânii nu-i scoți din ale lor, Da, știi? Ei sunt da, obișnuiți da. într-un fel, nu sunt ca noi tinerii. Și asta e mașina mai mult pentru oameni mai peste 40 plus. Exact, da, de asta m-a surprins că tu ai vrut, ți-am zis, tu te-ai maturizat foarte rapid, Da. pentru că ai stat pe lângă oameni în vârstă, pentru că ai împrumutat din softul lor, știi? Cum zic eu, Într-adevăr. să o punem pe neutral și să o turnăm Da. puțin. Oricum bănuiesc că te limitează, nu poți să o turezi foarte mult, nu? Până aproape de 4000 poți totuși să Da? Da, la 4000 Da, limitează. da. O să da bănuiesc că are vreo 6 secunde. 5.2. Da? E foarte rapidă. Doar Să-i că nu simți viteza. Să-i dăm 0-100? Putem să-i dăm. Un Focus RS cu 350 de cai are 100 în 4,8 sau 4,7. Da, dar ăla e super sport, știi? Da. Adică asta e și limuzină și e Da. și puternică. Oricum nu are launch control, că nu e cazul să pună launch control la Da. mașina asta. Așa că iau piciorul de pe frână și eu turez. Și pe sport. Nu? Da. 3, 2, oricum dacă o turez puțin, deci acum nu e maximul ce poate mașina. 3, 2, 1 și 1, 2, 3, 4, 5, 100! Da, cam are 5 secunde, Da. nu? Mișto mașină. Trage. Doar că nu simți. Da, nu simți nimic. Dar Nu simți și eu cu motor cum simți la M6, a? la M6, acolo este și cutia și Da, fiind cutia și manuală. aspirat motorul, are reacția cum ai călcat-o. Da, normal, te bruschează rău de tot, știi? Da, mie îmi place, altora poate nu le place. Se simte mișto volanul ăsta, deci am zis că volanul îmi place mult, e ceva... Da. Pentru că e interfața ta cu mașina volanul, știi? E mișto să e de calitate, să-l simți în mână bine. Și volan de AMG, adică... Da. Și volanul AMG și kitul AMG exterior. Da, asta o face să fie o mașină mișto, kitul Să ăsta fie AMG. elegantă, dar în același timp Și sportivă. sportivă, da, știu. Asta îmi place și la Șeptar, că are pachetul ăla de M. Da. Și aia contează mult, știi? Adică un Șeptar fără pachetul M nu pare așa, cine știe ce, știi? Într-adevăr. Astea sunt tăiate cu laser aici, știi? Da. Da. Știu din 2013, de când fac modelul ăsta. Pe lângă opțiunea asta există un Burmester 3D. 3D Mhm. care are mult mai multe difuzoare și într-adevăr este și scumpicel. Undeva la 7.000 de euro, știu că este opțiunea. Dai 7.000 de euro numai pe sistemul de Numai pe sistem sunet. audio. Dar se aude ca la concert înăuntru. Mhm. Vezi, folosim acum doar 16 cai putere. Da. Ca să meargă mașina cu 75 la oră. Uite, gropile, pac, pac. Ăla bine, adică nu se simt. Da, este și un pic mai rigidă totuși, că sunt jantele pe 20, cele de vară. Aha, și la de Dar iarnă sunt mai alea confortabile? de iarnă Au balonul mai mare. da, o balonul mai mare și sunt mult mai confortabile. Asta e printre cele mai mișto mașini făcute de Mercedes. Mi-ar plăcea foarte mult în
viitorul apropiat să iau un AMG. Ala, da. Un V8. Dintotdeauna mi-a plăcut un motor V8, cum se aude și e o senzație și un sunet. Știi că Ovidiu Pop a zis că dacă ar fi să aibă o singură mașină, Mercedes-ul ca ăsta, dar benzină, Da. S500-le, era printre cele mai mișto mașini, pentru că aveai și putere, aveai și confort, aveai și... Mie de asta îmi place Softul atât de mult, știi? Pentru că în ăla ai și putere, ai și confort, pentru că ai amortizoare pe aer, Da. ai și frâne, că ai frâne ceramice. Eu am avut și modelul ăsta de Mercedes și am avut și modelul dinainte, știi? V221 parcă e. Și ce am observat eu și care e chiar informația pe care aș vrea să o transmit este că în momentul când conduci mașina asta, chiar dacă faci un drum de 100 de km, nu te simți obosit. În 2010, mi se pare, mi-am luat un S, știi? Da. Băi, și am dus cu avionul la Cluj, m-am întors până la București și eram fresh după atâtea ore, știi? Pentru că mergând în confort, îți pui masaj, suspensiile astea pe aer, nu simți gropile, Da, nu, da. nu simți că te obosește. Și dacă ești într-o mașină nașpa, ești așa concentrat să vezi. Cu asta ai și faruri super bune, vezi Da. noaptea ca ziua. Se amortizează toate chestiile. Mergi cu mașina asta, faci 100 de kilometri și nu simți că mama, frate, am făcut 400 de kilometri, sunt trup de oboseală, știi? Mi se pare la seria 7, după părerea mea, Da. destul de simpluț interiorul. Mhm. Are o dungă trasă așa, Dar în are schimb- ecranul ăla și Ok, cam dar atât. în schimb, hai să ne uităm și la avantaje. Ăsta nu are touchscreen, Da, ăla are touchscreen, într-adevăr. da? În spate ai o tabletă de unde controlezi toată mașina. Uite că seria 7 tot vorbeam, a trecut pe lângă noi. Da. De unde controlezi toată mașina asta, n-are tabletă? Da. Adică să fim exact fair play, nu? Am televizoare în spate cu telecomandă. Pot să controlez și în față. Da, dar e mai anumite mișto să ai o funcții. tabletă și să Dar o faci tabletă, într-adevăr, da. Și pe lângă asta e mult mai sportivă, știi? Vrei să fii mai maniac așa, pac, ai dat-o pe sport, ăla simți BMW-ul, știi? Îl simți că e mai... Într-adevăr. Eu nu sunt biased, știi? Nu sunt fan BMW. Pentru mine BMW-ul și Mercedes e același lucru, știi? Doar că, na, spun exact ce gândesc. E despre foarte mașină. bine sonorizată mașina. Asta da, e mai liniște decât într-un seria 7 ultimul model. De asta e bine să spui exact tot ce are mașina și omul în funcție de nevoile lui să-și aleagă mașina. Nu să-și aleagă mașina pe care eu recomand eu. Știi? Într-adevăr. S-a și întunecat afară, eu cu ochelari de soare. Sunt foarte sensibil la lumină și am fotofobie și Da? de aceea îmi place să-mi protejez ochii și Foarte asta bine. am învățat, pentru că eu cu cu asta asta te mă ocupi. ocup. Da. Exact. Și sfătuiesc pe toți, mai ales că vine sezonul cald acum și sunt multe radiații, Da? e bine să folosim lentile cu protecție sau ochelari de soare, Asta clar. polarizați, cu lentile polarizate. Da. Și eu aș vrea să-mi iau niște ochelari. Îmi plac ăștia polarizați, știi? Te aștept pe la mine în Constanța să facem alegerea cea mai bună. Ai și un site ceva? Criveanu Optic se numește. Criveanu Optic, să-l afișăm aici. Ce găsesc oamenii pe site? În principiu oamenii pot să-și facă o programare la consult, că avem 5-6 medici cu care Uite cum pune colaborăm. frână. Vezi cum pune frână? Singură merge. Păi da, uite, am picioarele, mâinile, nu folosesc nimic. Și acum accelerează, că mașina din față accelerează. Într-adevăr. Uite. Dar eu sunt pregătit acum să pun frână. Și fii atent că ține și volanul, vezi că s-a făcut verde ăla. Da. Dar vezi, te zice, Trebuie bă, să fim atenți, să punem da. un pic mâna pe volan, să vadă Exact. că noi totuși suntem... Exact, uite cum a dat de volan, ia uite cum dă de volan. Da. Pac, sper să vadă camera asta. Vezi, acum eu supraveghez mașina. Vezi cum dă de volan stânga-dreapta, pac. Și deci nu am nimic, n-am nicio interfață cu mașina. Dar sunt pregătit. Îi dai așa puțin, așa pe ce la Tesla, Da, știi? da. La Tesla e la fel. La Tesla, din câte știu, e un pic mai lung timpul în care Da, te lasă mai mult. Da. E și aici trasă 15 secunde, văd. Vezi, deci noi suntem simpli spectatori. Dar acum fii atent că nu mai e verde, pentru că nu mai vede benzile, vezi? Da. Aici, Și nu este chiar marcat. Da, nu e din marcat. păcate. Ok, ziceai că te-am întrerupt. Pe site-ul ăsta Criveanu Optic, Da. propriu-zis, lumea poate să-și facă o programare online. Da. Avem 5-6 medici cu care colaborăm și mai multe informații în principiu în magazin la noi, în clinică. Ocupăm cu ochelari, dăm consultații, cu lentile de contact, montaj. Putem să oprim și ochelarii de vedere, să nu zică lumea că scocalare. De unde e? În portbagaj sau unde e? Bagaj, da. Care au și oglindă pe exterior, cu antireflex pe interior, niște nebunii. Vezi ce e mișto arată aici, portbagajul, că el umblă în portbagaj acum și ușa deschisă. La Rolls-Royce ai și un buton, care apeși butonul și se închide ușa. Să nu mai fi nevoit să închizi tu ușa cu mâna. Microfonul? Ce ziceau? Ia uite-l, bă, noaptea cu ochelari de soare, cu Noaptea calar. de soare, da.
Te ceartă imediat oamenii, frate. Poți să activezi instrumentul la 20 la oră, ceea ce e foarte mișto. Deci, în principiu el ar fi de la 30 la oră. da, dar uite că și la 20 merge. majoritatea Uite, mașinilor. nu avem mâini, picioare, nu avem nimic. Deci mașina care merge singură. Ok. Și uite, pune frână, fac, am încredere în ea. Oricum eu eram pregătit să pun frână dacă nu punea ea frână. Da. Uh-huh. Trebuie să fim pe fază, orice ar fi. Prima dată când eu am făcut așa un clip de genul ăsta, am zis ce mă interesează pe mine ce gândesc alții. Și la fel, trebuie să fii responsabil. Bă, mă interesează că poate vine un bou și ăla zice, am văzut eu la Andy Popescu. Și stă așa și se uită la tine și face accident. Și poate să moară din cauza ta, știi? Și atunci te interesează să fii responsabil. Ce mișto, cum să obosesc eu? Cum să obosesc? Stau de vorbă cu tine, nu am nicio treabă cu mașina, mașina merge singură, ia curbă singură. Adică cum poți să obosești cu mașina asta? Știi cum funcționează sistemul ăsta? Deci are un sistem de radar plus cameră. Adică trebuie să funcționeze, trebuie să dea rasol amândouă ca să intri în ăla din față. Da. Mamă, și a și pornit singură. De vezi că până acum Mercedes-urile nu făceau chestia asta. Ele se opreau și nu porneau singure. Ai înțeles? Trebuia să-i dai tu un zvârf din accelerație. Un impuls. Da, vezi, și pe mine mă deranja chestia asta, știi? Pentru că de fiecare dată trebuia să fiu atent când a plecat ale din față să plec și eu. Da. Acum pleacă singură mașina, ceea ce e foarte tare, foarte mișto. Bravo, Mercedes. Îmi place când eu am o problemă cu o mașină și apoi văd că s-a corectat problema. Uite cum. Deci uite, eu stau cu picioarele așa ca să nu credeți că fac ceva. Deci eu nu fac nimic, uite cum a plecat mașina. Se uită femeia asta la mine și zice, nebunit băiatul ăla. Dar uite, vezi, pietonul nu-l vede. Dar nu reacționează, trebuie să pun eu frână. Bine, dar n-a fost cazul. Deci totuși trebuie să fim atenți. Asta clar, îmi pare foarte bine că spui chestia asta. Să vedem în modul confort ce timp de reacție are și în modul sport. De pe confort. 3, 2, 1 și... Un lag de cam o secundă. Pe sport trebuie să fie lagul mai mic, știi? E pregătită pentru... 3, 2, 1 și... A fost ceva mai scurt, dar n-am avut timp că s-a băgat asta în față. Chestia asta verde de aici înseamnă că detectează benzile. Acum nu le mai detectează. Da, și acum nu le mai vede benzile. Dar probabil vede alte mașini, știi? Că ea poate să vadă benzile sau poate să vadă mașinile. Și în funcție de cum sunt mașinile, așa știe că aia e banda. Vezi că acum nu sunt banda. Da. Bine, asta am văzut de la Tesla. Deci uite cum mișcă singură de volan. La 30 la oră. Hai să dăm pe 40 la oră. 40 la oră. Ai văzut, a luat puțin stânga, că a văzut că nu era bine centrat. Da. Îi dăm... E pe sport? Da, este. 3, 2, 1, pac. A plecat treptat, ai observat? Da, și atrage liniar așa. De-aia nu simți viteza, Da. știi? M6 retrage... Pe când la BMW te smucește. Da, dar fii atent aici, dacă te smucește, el înseamnă că nu limitează. Acum când trage liniar, el îți limitează puterea, tocmai ca să nu te bruscheze. Că eu, de exemplu, dacă aș fi în spate și vreau să citesc cu carte, nu vreau să mă bruscheze. Știi? Ia uite ce drăguț, pantalon de piele, drăguțică. Fără vorbe, cât să revenim. Bun, hai să vedem dacă pune frână. Uite, am picioarele ridicate, să nu facem accent direct. Vezi, uite, cum frână, ia volan, ai văzut cum a luat volan? Da. Ca să mă pună exact în centru ei. Da, mă, e super tare și acum accelerează, fii atent. Deci uite cum stau cu picioarele. Singură merge propriu zis. Da. Deci foarte mișto senzația să știi că mașina e deșteaptă și merge singură în traficul bucureștean. Lumea poate o să zică că ăsta este un vlog plictisitor, dar mașina este o limuzină propriu zis. Da. Și nu prea ai ce să scoți din ea decât să-i scoți părțile ei fine și să-i arăți luxul pe care îl oferă. Ok, acesta a fost vlogul, lăsați-ne un comentariu, spuneți-ne cum vi s-a părut, dați-ne un follow pe Instagram, dați un like sau un dislike, lași tu un comentariu, că dacă lași un comentariu, lumea nu mai te înjură așa, știi? Nu așa tare. Da. Dar până la urmă fiecare să-și exprime părerea civilizat. Asta este esențial, să fie civilizat. Da. Și cu argumente. Și cu argumente, da, corect. Nu se poate așa ceva. Dacă aș lua motorul de pe S-ul tău și l-aș pune pe asta, aproape la fel ar fi. Da. Pentru că nu caii contează atâta cât transmisia acelor cai, transmisia, știi? Cum e distribuită puterea la roți. Da, prin intermediul unei cutii manuale și din soft să nu fie limitată, știi? Îți spun, e periculos, adică eu, de exemplu, mi-am vândut primul M5 pentru că mi-a fost frică să nu mor, știi? M-au întrebat mulți, bă, de ce l-ai vândut? Bă, mi-a fost frică să nu mor, știi? Adică nu mă simțeam atât de capabil să mă limitez. Și am zis, bă, pentru că nu mă simt capabil să mă limitez, atunci prefer să-l vând ca să nu mor, pentru protecția mea personală, știi? Acum mă simt capabil să mă limitez, știi? Uite, da.
Ai înțeles ideea? Când nu zic nimic, înseamnă că Eu când te așteptai? nu mă așteptam chiar așa. Serios? Îți Nu? dă o senzație... Adică E V10, îmi dă o senzație, am un prieten care are Gallardo Spider Da. și decapotabil și cu V10-le ăla, Așa. deja de la 3000 de turați începe să se audă Și cum evaporele e, cum e diferența între ăsta și Lamborghini? Asta e la fel? brutală. E mai Aia are- brutal decât Lamborghini asta? Îmi dă senzația că e mult mai brutal. M-a speriat, asta mă sperie. Aia trage super bine. Da. Trage foarte tare. Îți dai seama, Lamborghini. Asta e... Cum e? Nu se poate. Mai prostim bagi în cap. Nu e... Mamă, ce monstru! Nu se poate. Deci cum ți s-a părut tura asta cu M6 față de tura cu Lamborghini Mi Gallardo se Spider? pare e foarte Mai brutală. emoții. Asta îmi dă satisfacție mai multă decât îmi dă aia. Și o altfel de plăcere, nu știu. Tobele? Iar zâmbești. Ești numai cu zâmbetul pe buze. Cât a plătit Andy să zâmbești atâta? Toți banii de lume. Vezi ce nervoasă e. Asta, ce satisfacție îți dă o mașină, dar asta nu mai trebuie nimic. Dar ți-am zis să te ponderezi. Știi? Adică dacă n-ai știut să te ponderezi, dacă n-ai știut dai în altă. să te limitezi, poți să omori lumea, poți să te omori pe tine, poți să rămâi paralizat. Gândește-te că o secundă, noi suntem acum râdem, glumim și o secundă putem să fim morți cu creierii împrăștiați sau să nu mai putem să mergem fără picioare, fără, ca să nu mai zic paralizat, cum ar fi să fii paralizat pe un pat de spital să nu poți să miști nici mâinile. Adică Doamne asta e ferește. o chestie reală, Doamne ferește, trebuie să te gândești la chestiile rele pentru că alea te protejează de... Multă lume nu ia în considerare. Nu, treaba normal că asta. e mișto senzația asta, dar nu să mergi așa să mergi cu 200 la oră, știi? Nu, că nu mai poți să pui frână. Aici la 60 la oră am pus frână, ai văzut, nu e problemă așa. Da, normal că poate să zică lumea, știi? Poate să zică lumea de, bă, ce merge așa pe oraș, dar acum asta e, ai văzut. Ți s-a părut că spun în pericol viața? Nu. Adică am făcut-o destul de safe, fost dacă cu pot să limită. zic așa. Exact, a fost cu limită, știi? De exemplu, farurile sunt mai nasoale la asta decât la S. Acum trebuie să vezi o mașină pentru ceea ce e, știi? Ea Cu bune și oferă cu rele. senzație. Da, da. S-ul oferă Confort. confort, e o Ai văzut? limuzină. Nu simți că simți că e un smart car, știi? De asta ce este? Asta nu știe Distronic, nu știe... Asta e o legendă, propriu zis. Da. Asta e o mașină care e să conduci. V10 legendar. Am o părere foarte bună despre ea. Pentru ceea ce oferă. Și face foarte bine treaba asta. Wow. Îți place? Iar zâmbești. E altă senzație. Mașina care îți dă zâmbetul pe buze. Ai văzut? Gata, că poate fi rada. 4500. Gata. Și nu i-ai dat maxim, ai văzut? Îți place cotețul? Cotețul. Așa coteț să tot ai. Mie mi-ar plăcea să am un coteț ăsta. Ia, poliția. Salutăm poliția română. Ăsta a fost vlogul. Lăsați-ne un comentariu. Mulțumesc frumos, Andy. Cu plăcere. Te mai aștept pe la București. Mâine primești telefon că mi-am luat M6.